de la bun început ne-a interesat foarte mult cum se asigură echipamentele medicale de protecție pentru personalul sanitar și pentru medici. Ne-a interesat felul în care medicamentele de care oamenii au nevoie mai sunt asigurate cu anume ritmicitate. Știți bine că sunt medicamente care au dispărut de pe piață. Am sesizat de nenumărate ori, vă rog să mă credeți, situația aceasta a practic, într-un anume fel aș spune, cuvântul e dur, dar e adevărat, abandonului oferirii de servicii medicale pentru alte boli decât COVID. Sunt foarte mulți dintre oamenii din țara aceasta care ar fi avut nevoie ca de aer, de diagnostic, de tratament, de tot felul de servicii medicale anul acesta și care, din păcate, nu au avut acces pentru că a fost această împărțire cu spitalele COVID, suport COVID, nu s-au mai oferit aceste servicii, oamenii au fost trimiși la zeci și sute de kilometri distanță sau pur și simplu nu mi s-a oferit acest serviciu. Într-o primă fază, să știți că numai noi am fost o voce foarte critică. După aceea au început și asociațiile pacienților să pună această problemă. Parțial, în câteva cazuri individuale în care noi am făcut propriile noastre investigații, lucrurile s-au schimbat, dar aici e o chestiune de principiu. Sunt chiar foarte multe lucruri pe care le-am făcut, multe, de exemplu, ținând de situația veniturilor în această perioadă. Știți că a fost o perioadă în care legislația, cred că s-a schimbat așa, din săptămână în săptămână. Oamenii chiar nu mai știau ce anume li se întâmplă, de ce drepturi mai beneficiază, cum li se aplică. Iar noi am fost în permanență în legătură cu ministerele de resort, am primit sute de petiții anul acesta pe aceste teme. Și multe altele. Numai astăzi vreau să vă spun, de exemplu, am trimis din nou noului ministru de data aceasta al educației o adresă cu câteva din argumentele noastre și argumentele oferite și de alții de la grupul acela de experți de la Universitatea Babeș-Bolyai, la ceea ce spune organizația Salvați Copiii, la ceea ce spune organizația World Vision din România, dar și ce spune Organizația Mondială a Sănătății cu privire la redeschiderea anului școlar, la posibilitatea copiilor de a merge efectiv la școală, pentru că temerea noastră cea mai mare, pe baza inclusiv a investigațiilor noastre, este că un număr de deja de sute de mii de copii, aceasta este cifra îngrozitoare, de fapt nu au făcut școală. Doi ani de zile, și anul școlar trecut și anul școlar acesta în curs, ei de fapt nu au făcut școală. Foarte puțini sunt copiii care au beneficiat efectiv de școală online. Acestea sunt, cum să vă spun, grupurile de privilegiate, dacă pot să le spun așa, dar imensa masă a copiilor din această țară, din vari motive, nu au avut acces la școală, la școlarizare.